Iar la poliș. S-a ridicat acolo la jumate. Stă motorea în cap. Hai, Hai să ducă. Nu mai oprești. frână, că e Valea Mare. Nu merge, a? Ba, numai să se ducă ăsta în față, dacă mă duc peste el. Ei, am înțeles. Câte drumuri sunt. Oh, ha? Ce la proiector, trebuie să dai jos. Mara. Dacă merge așa, știi? Și închis oglindă. Pe acum sunt frunzele moi și așa, știi? Să-ți ghile așa ca vargă, uscat. Vezi, elastice. Poți să vii. Ce ai zis? Bine, bun. Poți să vii. A, vin. Aici nu urci. Nu, Ha? nu cred. Numai că e piatră jos. S-a prins. Asta a fost altfel de poliș. A fost ultimul. Soft. E mai soft asta. Ăla a fost fin, ăsta, nu, ăla a fost mai dur, ăsta e mai fin. E lungă pantalonul. Quanto eu ce merge. Ce zice, o neam surci. Știu de morcă. Vara e fain aici. Care un zi și o iarbă, voi ce de nu te vezi unde. Dacă crezi că astea nu mai zici.